Bună tuturor! Ne bucurăm să vă vedem astăzi, într-o zi de sâmbătă, după cum v-am promis aseară, împreună cu colega mea Daciana. Astăzi vrem să vă arătăm câteva informații interesante despre ceea ce înseamnă puritatea uleiurilor esențiale. Nu a fost o greșeală de exprimare când am spus că vrem să vă arătăm, pentru că exact asta vom face, vă vom arăta cu metodele care le avem acum la îndemână, care este practic diferența dintre un ulei 100% natural și un ulei pur. Este o diferență între cele două. Aseară, eu și Daciana am asistat la o prezentare, așa impropriu spus, apropo de aromaterapie și în special despre partea de adulterare a uleiurilor. Această prezentare ne-a aprins așa un pic beculețele și mie și Dacianei și astăzi ne-am hotărât, în prima fază fiecare separat și după aceea am realizat că amândouă aveam același gând, să vă arătăm niște informații mai puțin știute. Bun. Daciana de azi dimineață s-a ocupat de partea de experimente. Și aici fără ghilimele de rigoare. Deci, într-adevăr, partea de experimente, a experimentat o plajă de câteva uleiuri și anumite efecte care se vedeau în momentul când au fost aplicate. Am să o las pe Daciana să vă explice în următoarele câteva minute despre ce a făcut practic și ce s-a văzut. Și după aceea m-am pregătit și un slide în care să puteți să vedeți mai clar, de fapt, de ce practic această diferență între uleiuri. Daciana, te ascultăm. Bună tuturor! Așa cum a spus Cristina, de azi dimineață sunt creativă. Așa că m-am apucat eu de testat și de experimentat ce înseamnă puritatea uleiurilor. Am început să folosesc uleiurile esențiale de la doTERRA în urmă cu aproximativ un an. Înainte de acest moment am avut eu o perioadă în care auzisem de doTERRA, știam de uleiurile doTERRA, dar am zis, ei bine, dar sunt și uleiuri românești, produse la noi, susținem producătorii locali. Bun, toate bune și frumoase, doar că la un moment dat am zis, hai să văd ce înseamnă și doTERRA. Testând uleiurile de la doTERRA, și având lângă mine și alte uleiuri pe care era menționat pe etichetă, 100% natural sau 100% fără adaosuri, am zis să și testez, printre altele. Din păcate, exact cum a zis Cristina, doar cu unelte avute la îndemână, deci nu am avut benzi de testare speciale, așa că mi-am ales niște șervețele. Sper eu să se vadă destul de bine. Nu știu cum să stau, astfel încât să se vadă. Aici, de exemplu, am scris și pe șervețel, Green Mandarin. În partea de jos am vrut eu câte o picătură de ulei esențial de Green Mandarin 100% pur, iar în partea de sus, unde îmi sunt mie degetele, ulei esențial de la doTERRA. După cum bine știți, uleiul de Green Mandarin are o culoare verde. În partea de jos se vede sau sper că se vede, că este o pată destul de neuniformă, iar în partea de sus, încet, încet, devine tot mai alb șervețelul. Pe măsură ce se volatilizează, este tot mai alb. În partea de jos se distinge că este o pată și rămâne tot mai mare, tot mai pătat șervețelul. Cel mai bine se mai vede, am mai testat eu, pe oregano. Oregano, după cum bine știți, e puțin colorat. Uitați la fel și aici. Am
pus pe șervețel oregano în partea de jos, care e dintr-o sticluță pe care scrie 100% pur. Iar în partea de sus, unde sunt degețelele, este cel de la doTERRA. Aici se vede și mai bine, cel puțin la mine. O să încerc să-mi fac rost și de niște benzi de testare. Este o pată neuniform, pe alocuri colorată. Deci este foarte evident că a fost adăugat colorant, iar în partea de sus, bineînțeles, deja este tot mai alb șervețelul. Deci, ce pot să spun este că am aplicat uleiurile pe aceste șervețele în jurul orei 11 și ceva, 12, și pe măsură ce trece timpul, uleiurile din șervețel de la doTERRA se volatilizează și nu mai rămâne pată, iar celelalte, din cauza că sunt adulterate, rămâne urmă. Da, urma poate să rămână mai ales pe partea de oregano. Poate fi, la ce ne referim adulterat? Sunt contrafăcute, adică sunt adăugate substanțe care n-ar trebui să fie în acea sticluță, practic. Sunt adăugate pentru a umple sticluța, așa. Da, și ca să fie cât mai apropiată de... Exact, se poate adăuga, în general, la cele care lasă acea pată, se poate adăuga fie colorant, fie ulei vegetal, un ulei vegetal gras. Lasă la fel hârtia pătată, practic, acele sau șervețelul îl lasă pătat. Exact. La fel am făcut și eu astăzi cu un ulei esențial de lotus. Am folosit așa, 2 uleiuri esențiale și un ulei aromatic. Acesta e un ulei aromatic. Uleiul de lotus este uleiul aromatic. Acum le mai pun încă o dată pe foaie ca să vedeți exact impactul vizual e altul. Bun. Acesta este uleiul esențial de lavandă. Adăugăm o picătură. Un alt ulei, tot de lavandă, de alt producător. Mai puțin că din asta este un picuț mai greu. Bun. Și uleiul de lotus, care cu toții știm că lotusul este unul dintre cele mai scumpe, la fel ca și trandafirul, unul dintre cele mai scumpe arome, practic, costurile sunt foarte mari, care se presupune că și acesta este 100% pur. Nu conține nimic altceva. Uitați-vă aici culoarea. La ultimul se vede? Este galben. Nu știu dacă se vede așa. Avem nevoie de... Da, vom face și poze. Puțin. Acum, da. Când ai apropiat, mai tare se distinge. Uitați, se vede diferența la culoare. Deci, în momentul în care culoarea este modificată, acest ulei nu este 100% pur. Acesta mai conține și altceva. Un ulei vegetal, un colorant sau altele. Sau diverse substanțe pentru diluare. Acum, în prima parte, vrem să vă arătăm în câteva minuțele parte de practică și după aceea vă expunem partea teoretică. Tot la fel la partea practică. Unul dintre cele mai adulterate uleiuri, cele mai contrafăcute, falsificate uleiuri, este și Blue Tansy, mușețelul marocan. Blue Tansy conține acea substanță camazulen care îi dă acea culoare albastră aparte. Aceea substanță o regăsim și în blendul Yellow Pom, camazulenul. La asta este extrem de simplu să vedeți dacă ce aveți voi acasă, ce cumpărați voi practic este
pur sau este practic contrafăcut. După cum vedeți, acesta este albastru. În momentul în care puneți pe mână o picătură, rămâne albastru, da? Bun. Dacă după ce l-ați aplicat, cel care este pur, este necesar să nu se vadă nici o urmă albastră pe piele, în momentul în care ați aplicat un Blue Tansy, care se presupune, un mușețel marocan, care se presupune că e 100% natural și este din același sursă luat ca și Blue Tansy-ul pe care îl folosim noi, de exemplu, acum de la doTERRA, dar pielea rămâne pătată sau eșantionul pe care îl folosiți rămâne pătat, acela este cu adaos de puțin colorant. Acum, nu vrem să ne înțelegeți greșit, nu vom face propagandă pro-doTERRA. Există multe uleiuri esențiale care sunt pure. Deci nu este vorba doar de doTERRA, dar tot la fel există și multe uleiuri esențiale care sunt cu adaos. Dar la ce trebuie să fim noi atenți, practic, este faptul ca producătorul să specifice acest lucru pe sticluță, pentru că noi, din păcate, nu avem o autoritate competentă care să se ocupe de acest cadru legal, de etichetarea corectă a sticluțelor. Deci se poate scrie 100% natural, 100% bio, conține extract 100% de lavandă și nimic altceva în el. E necesar să se facă anumite teste ca să se vadă diferența, pentru că puteți să stați cu 2 sticluțe de lavandă care, vă asigur, că miros complet diferit. Și amândouă sunt 100% pure. Cel puțin așa spune eticheta. Da, ce mai aș avea eu de menționat este faptul că îmi cumpăram uleiurile respective direct de pe site-ul producătorului și nu era un ulei neapărat foarte ieftin, în sensul că nu era ca marea majoritate care le găsim în plafaruri undeva la un 10 lei. Pe Green Mandarin dam undeva în jur de 40 de lei, deci aproximativ 10 euro. Green Mandarinul, în realitate, are alt preț. Pe etichetă îmi scrie 100% natural, pur, fără adaosuri, iar la proveniență, da, îmi scrie proveniență UE. Am fost contactată la un moment dat pentru că nu am mai făcut achiziții de la ei de pe site și am fost contactată din call center să fiu întrebată de ce nu am mai comandat, ce nemulțumiri am sau de ce mi-am schimbat opțiunile. Și atunci am început să pun mai multe întrebări. Care este proveniența uleiurilor, cum sunt distilate. Nu scrie nimic pe etichetă decât că este 100% natural, dar dacă este 100% natural, am întrebat, este 100% conținutul ulei esențial de Green Mandarin, pentru că nu este menționat nicăieri pe etichetă. Am primit doar niște confirmări, am întrebat de certificate, de studii efectuate care să adeverească acest lucru și răspunsul a fost că nu dețin așa ceva. Da, da. Bun. Haideți să trecem puțin la partea... Să vă dau un share screen. La partea teoretică. Bun. Practic, ce sunt uleiurile esențiale? În primul și în primul rând, este foarte, foarte important ca noi să cunoaștem ce sunt uleiurile esențiale. Să le mirosim,
să le cunoaștem mirosul, să le cunoaștem efectul asupra pielii noastre, pentru a ne fi mult mai ușor să facem cumva diferența între ele. Uleiurile esențiale sunt volatile, sunt componente volatile din plante și compuși ale plantelor acestora. Ele se împart în 3 categorii, exact categoriile pe care le discutăm noi acum. Sunt cele de grad A, de grad B și de grad C. Cele de grad B și C, datorită compoziției lor, ele conțin, practic, sunt uleiurile aromatice și sunt folosite foarte multe dintre ele în industria cosmetică. Ele conțin, practic, pe lângă impurități, conțin și adăugiri cumva. Se adaugă Daciana, ajută-mă. Scoate-te de pe mut. Așa. Propilenă și depropilenă. Așa, propilenă și depropilenă. Mulțumesc, Daciana. Se adaugă alcool în el, se adaugă uleiuri vegetale grase în ele, tocmai pentru a scădea cumva costurile de producție a acestor uleiuri, pentru că costurile sunt costuri mari în condițiile în care se cresc în anumite zone, se recoltează într-un anumit timp, se distilează într-un anumit fel. Și normal, costurile sunt ridicate, mai ales dacă vorbim la unele dintre cele mai prețioase uleiuri, cum este uleiul de trandafir, rosul, cum este tămâia, cum este melisa, bergamota și lista poate să continue. Dar și pentru a maximiza câștigurile, pentru că este suficient să punem o mică parte de ulei esențial, de o puritate ridicată și restul să umplem cu parte de ulei vegetal sau alte metode de adulterare. Da, Daciana. Aș avea și eu ceva de spus în momentul ăsta privind adulterarea. Ce mi-a atras atenția sunt producători care menționează pe etichetă: este ulei esențial pe care se folosește în lampa odorizantă și are conținut de ulei esențial 30%, iar diferența de 70% conține un alt ulei vegetal. Apreciez pe cei care au curajul să scrie atât conține esențial, ulei esențial. Ce mă deranjează este pe partea cealaltă, unde scrie că este 100% natural și îmi dau seama că nu este natural. Exact. Deci, 100% și 100% natural. Bun, putem să-l considerăm 100% natural, că are câtva la sută ulei esențial și poate un alt ulei purtător, un alt ulei vegetal în compoziție. Da, este natural, dar nu este pur. Exact. De aceea vrem practic să facem astăzi diferența între ce înseamnă pur și ce înseamnă natural. 100% natural nu înseamnă pur. Aici avem câteva metode așa dintre cele mai banale cumva de adulterare a uleiurilor esențiale. Acestea se pot adultera fie prin adăugarea de uleiuri vegetale, cum e uleiul de cocos, uleiul de migdale, uleiuri grase în general. Adăugarea de benzil, alcool, dipropilen, la fel cum spunea și Daciana, tot așa alcool. Înlocuirea cu variante mai ieftine, însă apropiate ca și chimie. Aici, una dintre cele mai falsificate este, de exemplu, melisa. Melisa, care conține de cele mai multe ori, în momentul în care luați o sticluță de melisa și este la un preț derizoriu, vă puteți aștepta ca acea sticluță să nu conțină melisa în totalmente, ci să aibă și lemongrass. Pentru că dacă deschideți sticluța de lemongrass și sticluța de melisa, la primul miros, vi se pare că parcă seamănă foarte bine între ele. La fel și pe partea de chimie, cam seamănă între ele.
nu foarte mult, dar seamănă cât să poată fi folosit ca metodă de înlocuire. Adăugarea de coloranți, exemplu care vi l-am dat cu Blue Tansy. Culoarea aparte fiind dată de camazulen, se folosește un colorant albastru. La fel, prin simplă testare puteți să vă dați și voi seama dacă e folosit un colorant sau are extract. La Blue Tansy, de exemplu, se folosește varianta de mușețel, mușețelul roman, clasic, la care se adaugă colorant pentru a-i modifica cumva culoarea. Adăugarea de extrase din alte părți ale plantelor, cum este, de exemplu, lavanda, menta, clovul, la bergamotă, la tămâie, dar și adăugarea în laborator. De exemplu, nu este extras ulei esențial de lavandă 100%, poate să conțină lavandină. Nu, Daciana? Exact, asta vroiam să intervin eu, să spun acum, exact. Că sunt multe situații în care să ne dăm seama că de fapt nu e lavandă, ci e lavandină. Exact, care un este produs un extract mult mai ieftin și care nu ne aduce beneficiile la care ne așteptăm. Exact. Și care, prin aceste înlocuiri, noi ce vrem să scoatem în evidență este faptul că nu doar atâta că am fost înșelați la preț. Asta se mai întâmplă. Dar ne afectează nouă sănătatea. Pot cauza, pentru că acestea, gândiți-vă că le folosiți inhalate, pot cauza toxicitate, pot cauza dureri de cap. În momentul în care inhalați un ulei și vă cauzează dureri de cap, senzație de greață, vă puneți în difuzor și aveți senzație de cap înfundat, efectiv de durere de cap sau de greață, ceva e ciudat. E ceva ciudat, verificați-vă uleiul, că nu e bine. Ba, mai mult, uleiurile care le testasem eu înainte au recomandări de a fi utilizate intern. Pe etichetă îmi scrie așa: produsul este un supliment alimentar și nu trebuie să înlocuiască un regim alimentar variat și echilibrat și un mod de viață sănătos. Da. Și are recomandare că poate fi utilizat intern. Da, tocmai de aceea. Să deschidem ochii și să fim atenți la ce folosim. Acum, vreau să vă arăt 4 metode, să vă expun practic 4 metode prin care vă puteți verifica autenticitatea uleiurilor pe care voi le aveți în casă. Repet, acestea sunt metode ușurele, metode banale la care putem să avem noi acces. Testul congelatorului. Luați sticluța de ulei esențial. Ideal ar fi să folosiți o sticluță de ulei esențial sigilată, în ideea în care să nu fi intrat în contact cu aerul sau cu alți contaminanți. Dar eu am testat și am folosit pe sticluțele care le aveam deja începute, pentru că la mine majoritatea sunt desfăcute, că doar le folosesc. Le-am strâns foarte bine, le puneți în congelator. Le lăsați în congelator câteva ore. Dacă în momentul în care, când le-ați scos din congelator, sticluța voastră nu mai are consistența unui ulei, adică nu este lichidă, dacă este viscoasă sau înghețată, acel ulei conține apă. Sunt puține cazurile în care se adaugă chiar apă în uleiurile esențiale, dar să știți că sunt și aceste cazuri. Deci aveți posibilitatea să le testați. Bun. Amestecațiile. Mie această metodă, vă spun sincer că îmi place cel mai mult dintre toate metodele de testare. Eu vă recomand să folosiți kitul trio, menta, lavanda și tămâie. Triada noastră. Ce aveți de făcut? Puneți într-o sticluță din aceasta cu pulverizator, da? Puneți câte 10 picături de mentă, 10 picături de lavandă și 10 picături de mentă, lavandă și lămâie. Așa, lămâie. Deci 10, 10, 10. Le amestecați și le lăsați
să stea 24 de ore. După 24 de ore, vă dați un fâs pur și simplu, vă puneți o picătură în palme și inhalați. Care este primul miros? Trebuie să știți, practic, mirosurile. Nota de bază, nota de mijloc și nota de jos, practic. Este asemenea ca parfumurilor. Cele 3 note pe care trebuie să le regăsiți, pe care le veți simți în momentul când inhalați prima oară, ar trebui să simțiți menta. După ce veți continua, după 20-30 de minute, din nou veți inhala, încet, încet veți începe să simțiți lavanda, să simțiți lămâia. Dacă nu le simțiți una din cele 3 sau simțiți altceva în ele, acele uleiuri nu erau pure. La fel, miroase. Și această metodă ne antrenează foarte bine nasul. Și nasul nostru poate deveni o metodă de descoperire a falsurilor. Vă luați o picătură de lavandă. Deschideți sticluța de lavandă și mirosiți sticla. Primele note pe care le veți simți va fi lavanda. Miroase a planta pe care o știi tu. În momentul în care închizi ochii, te duce cu gândul la un lan de lavandă, e liniștitor sau are un miros dulceag sau are un miros ne la locul lui. Pui o picătură în palmă. La fel. Inhalezi. Vei simți tot mirosul de lavandă sau vei începe să simți și altceva. După 20 de minute, 30 de minute, mirosiți din nou palmele. A ce miros? A lavandă sau a altceva? Deci este una dintre cele mai simple metode. Ideea în care nasul nostru, după cum am învățat, ne-am luminat și noi aseară, și eu și Daciana, nasul nostru, a tuturor în general, este foarte sensibil la alcool și mai ales la parte de alcool etilic. Așa că în momentul în care veți deschide o sticluță și va fi ușor dulceag sau va avea un alt miros, e un miros mai înțepător, deci nu se simte aroma de lavandă, pură, calmă. Așa, aroma aceea relaxantă, se simte altceva. Înseamnă că e ceva acolo. Da, și la un ulei care este diluat cu alcool, prima senzație când ducem sticluța să mirosim din sticluță, prima notă care o simțim este o notă de alcool. Da. Nu esența plantei care ne dorim să o descoperim. Și pe lângă asta nu mai avem acea senzație liniștitoare care ar trebui să o avem exact, de aceea am spus. Durerea de cap. Exact. Da. Testul hârtiei. Exact ce vorbeam acum cu Daciana, ce vă arătasem la început, este testul hârtiei. Acum, în mod normal, este bine să faceți acest test pe o hârtie specială, cum este hârtia aceea absorbantă, practic. Nu este ok să-l facem pe o hârtie normală. Eu am încercat și vi l-am arătat aici pe o coală de hârtie. Vă spun de ce nu e indicat, dar acum ne-am descurcat și noi cu ce am avut la mână, pentru că hârtiile conțin și ele în procesul de fabricație, conțin și ele dizolvanți, conțin și ele înolbitori și atunci e posibil să vă dea niște rezultate așa ciudățele, practic. Bun, pe o coală de hârtie puteți să adăugați câte o picătură din uleiurile voastre preferate pe care vreți să le testați. Dar bine a ieșit soarele. Bun. La aceste uleiuri, după modul în care acestea se vor dispersa, practic, se vor voalitiza, vă puteți da seama de ce anume au sau nu în componență. Un ulei care
în primele 20 de minute s-a evaporat complet de pe coala voastră tester, dar complet, n-a mai rămas nici urmă de el, repet, în primele 20 de minute, acela este un ulei care a avut în el alcool. Alcoolul sporind cumva volatilitatea lui, deci îl face mai volatil decât este. În mod normal, după 20-30 de minute pe coala voastră, este necesar să rămână o pată subtilă. Doar un loc, deci să se vadă o pată subtilă, cum că în acel loc a fost un ulei esențial, a fost o picătură. Acela este uleiul pur. Dacă pata voastră a rămas colorată în condițiile în care nu ați folosit vreun ulei cum este Blue Tansy sau chiar și Roman Camomile sau citric, pentru că la citrice pata va rămâne ușor colorată. La orice citric, că vorbim de lămâie, de green mandarin, toate au ușoare ca un fel de depuneri. Dar, repet, dacă nu ați folosit unul din aceste uleiuri și ați folosit, de exemplu, o lavandă sau o mentă și pata voastră este colorată, acel ulei a fost fie cu colorant adăugat în el, fie cu un ulei vegetal. Da, Daciana? Da, ce vroiam eu să mai menționez în ceea ce privește citricele și uleiurile esențiale care sunt ele ca și natură colorate, cum este green mandarin, cum este bergamota. Într-adevăr, în momentul în care picurăm pe eșantionul de test ulei, senzația este că pătează și colorează, dar în timp acea culoare, pentru că uleiul esențial se volatilizează, se dispersează și dispare. Durează, dar dispare. Da, în momentul în care uleiul este complet volatilizat, da? Nu mai avem nici pata. Da. Asta înseamnă ulei esențial pur. Da, dar dacă uleiul s-a volatilizat și pata este tot colorată, acolo nu era 100% și natural și pur. Exact, cu siguranță are adaos de colorant și se remarcă că pata nu este uniformă. Exact. Culoarea în interiorul petei, da, este neuniformă, în anumite zone mai intensă, în alte zone dispărută. Exact. Deci colorantul se retrage în anumite zone, rămâne doar pe anumite zone, nu peste tot. Ca și în zonele în care nu se vede, de fapt, este uleiul vegetal sau cu ce este adulterat acel produs. Exact. Substanța cu care este adăugată. Exact. Și normal că colorantul rămâne doar în anumite zone. Exact, Tatiana. Unele dintre cele mai adulterate uleiuri sunt, așa, un top 10, sunt uleiul de trandafiri, rose, tămâia, melisa, scorțișoara, cinnamon, Blue Tansy, mușețelul marocan, dar și lemon, lavanda, bergamota, cedarwood, lemnul de cedru și portocala. Aici v-am lăsat niște unelte de studiu. Facem cumva să se și vadă cu totul. Așa. Ce sunt aceste unelte de studiu? Aici veți găsi două articole despre ce înseamnă practic adulterarea, ce înseamnă falsificarea unui ulei esențial, de ce anume se falsifică, precum și metode mai elaborate de falsificare, dar și de descoperire a acestor falsuri. Plus, totodată, aici chiar ultimul link pe care vi l-am lăsat, acesta este un articol de la Autoritatea de Studii Aromatice. Este acea autoritate care face teste, care testează tot ce înseamnă parte de uleiuri esențiale. Și aici este
no doTERRA related. Nu are legătură cu doTERRA. Ei testează și pentru Young Living și pentru plant extract și pentru tot ce se trimite la ei. Ei testează acele produse, le trec printr-o serie de teste pentru a se vedea puritatea acelor produse. Asta înainte de a fi scoase pe piață. Acum, ca și o curiozitate așa, doTERRA este printre singurele, dacă nu chiar singura, care pune la dispoziție aceste studii. Deci se știe exact ce se testează și când anume a fost testat. Aici avem niște unelte, practic, pentru ce înseamnă parte de doTERRA, ce înseamnă calitatea din perspectiva doTERRA. Vă îndemn să intrați puteți să intrați cei care aveți conturi din conturile voastre, direct pe partea de Source to You. Cei care nu aveți cont, la fel, puteți să folosiți acest link. Intrați pe Source to You, unde veți găsi absolut tot ce este necesar ca să înțelegeți, începând de la sursă de extracție, de la locurile de unde provin practic aceste uleiuri, metoda prin care sunt distilate, metoda prin care sunt extrase, dar și rezultatele testelor și testele care se fac practic pe ele. Este necesar să alegem informat și vă rog, dragii mei, să alegeți informat. În momentul în care vă achiziționați un ulei, citiți cu atenție eticheta. Dacă pe etichetă scrie, cum spunea Daciana, conține 10% eucalipt, ulei esențial de eucalipt, și restul ulei vegetal, e în regulă, e alegerea voastră și o faceți asumat, e în regulă. Îl puteți lua liniștit. Dar în momentul în care vă uitați pe raft și luați o sticluță pe care scrie 100% ulei esențial de eucalipt și acel ulei este cu adăugare de ulei vegetal, e bine, dragii mei, n-a fost cea mai înțeleaptă alegere. Acum, ce vă sfătuiesc? Întotdeauna, mai ales, tot timpul a existat discuția asta între prețuri. De ce este atât de scump asta când dincolo este mai ieftin? Miroase la fel. Aici jos v-am lăsat un link de pe care o să intru imediat să vă dau un share screen, să vedeți partea de studii și partea de teste care se face pe fiecare ulei. De ce este important ca noi să alegem informat? Da, Daci. Ce vroiam să mai adaug legat de ce ai spus tu privind adulterarea. Poate fi făcută, exact cum ai spus tu, și cu un alt ulei vegetal, dar și cu alte substanțe, cum ai menționat mai devreme, de exemplu propilen glicol. Da. Dacă stăm să căutăm informații despre propilen glicol, este o substanță care este folosită ca să nu înghețe, anticongelare, se folosește frecvent la produsele pentru mașini. Da. Deci vă dați seama că vă puteți cumpăra un ulei pe care scrie că este 100% natural, dar el de fapt este adulterat cu propilen glicol și noi îl punem cu încredere pe piele. Da, așa este. Deci e un mare semn de întrebare în momentul în care ne cumpărăm un produs despre care nu suntem siguri și nu avem posibilitatea să avem mai multe informații despre proveniență și compoziție. Da. Pe ultimul link pe care vi l-am lăsat, acolo vreau să vă spun cu mare drag să-l accesați, chiar vă încurajez. Acolo este tot ce trebuie să știți despre partea de testare. Cum anume ar trebui să fie testat un produs pe care se presupune a fi safe, să-l folosim atât topic, cât și intern, cât și difuzat.
Acestea sunt unele din testele pe care doTERRA le face pe uleiuri, pe uleiurile esențiale. Parte de appearance, cum anume, practic, cum arată uleiul respectiv. Trebuie să aibă o anumită culoare, trebuie să aibă un anumit volum, să nu conțină substanțe și impurități cumva ajunse în uleiul respectiv din timpul distilării sau din timpul presării. Aici veți găsi toate datele necesare. Pentru mine asta înseamnă practic siguranță. Când știu că pot să iau sticluța aceasta de ulei și știu că nu e contaminată cu Escherichia coli, de exemplu, da? Se face E. coli screening. Sau cu Candida se face screening. Sau cu Salmonella se face screening. Deci e foarte, foarte important să aveți grijă ce anume achiziționați și totodată de unde le achiziționați. Uleiurile doTERRA, cel mai safe și cel mai sigur în momentul în care vreți să le achiziționați-le fie din contul vostru, dacă aveți un cont, fie intrați direct pe doTERRA.ro și vă puteți achiziționa din shop, de la ei direct, de pe doTERRA, uleiurile. Nu le achiziționați de pe EMAG, nu le achiziționați de pe Amazon, nu le achiziționați din alte părți. Credeți-mă, aceste uleiuri sunt atât de ușor de adulterat. Am să vă pun la dispoziție inclusiv un filmuleț peste care am dat eu acum vreo 2 ani de zile, în care arăta cât de simplu se adulterează un ulei. Este foarte simplu, se deschide, sticluța fiind aproape goală, se umple cu apă sau cu ulei vegetal, se pune sigiliul pe el și este vândut ca și ulei pur. Ceea ce până la urmă nu ne face nici nouă cinste, că noi le folosim și le recomandăm pentru că știm că sunt 100% pure. Daciana? Da, exact asta vroiam să zic. Și eu, în ce privește adulterarea, puteți să vedeți inclusiv pe Wish, inclusiv pe, mai este ceva site din ăsta chinezesc, unde apar și pe Amazon, uleiuri esențiale cu eticheta doTERRA, poză preluată de la doTERRA. Știu cazuri de persoane care au comandat de pe Amazon sau de pe Wish la niște prețuri derizorii. Nu are cum nici măcar un ulei de portocală, care nu este foarte costisitor, nu ai cum să îl iei la un 2-3 euro. Nu ai cum. Acela nu este un ulei care să îți dea încredere să îl folosești. Plus de asta, în momentul în care îl primești, constați diferență de ambalaj. În primul rând, dacă vine în ambalaj de plastic, cum zicea și Cristina mai devreme, într-o sticluță goală poate fi adăugat peste câțiva mililitri de ulei esențial, un ulei de migdale, un ulei de caprilis, se agită foarte bine, da? În momentul acela se uniformizează soluția, există capace cu sigiliu care pot fi cumpărate, se aplică acel capac și gata. Uleiul este făcut, sticluța este întreagă. Nu este nicio diferență în a-ți cumpăra tu propriul ulei direct de pe site-ul doTERRA. Știi de unde vine, eu cel puțin, am văzut și pe MAG, am văzut și pe Amazon și pe o grămadă de site-uri, Facebook, în funcție de ceea ce citim, ne scoate în față, ne scoate în evidență produse similare. Teoretic nu este nicio diferență. Poți să ți-l iei prețul, am văzut pe EMAG prețuri asemănătoare cu cel de achiziție de la doTERRA. Da. Prefer să-mi vină de la doTERRA, știu 100% că este de acolo. Da. Și în aceiași bani. Și încă ceva.
Fiecare sticluță doTERRA are un cod. Acel cod îl puteți verifica pe Source to You, ca să știți dacă acel ulei există sau nu există. Un ulei fake nu va avea un cod valid. Categoric. Încă un detaliu care vroiam să-l mai menționez din experiență proprie, privind utilizarea uleiurilor care nu sunt pure. V-am spus înainte să încep să utilizez uleiurile esențiale de la doTERRA, mi-am luat din magazin naturist, mi-am comandat de pe site direct de la producătorul local, de la noi din țară, și am folosit în diffuser. La un moment dat mi-am dorit să-mi curăț diffuserul și am avut surpriza ca în zona aceea de eliberare vapori, la diffuser, aveam o depunere ca o gumă elastică. Inițial nu mi-am dat seama ce este, plus că aveam depuneri inclusiv în diffuser. Tot timpul îmi rămâneau resturi colorate. Am stat, am analizat situația normal. Am îndepărtat partea aceea gumoasă. Regret că nu am păstrat-o, pentru că inițial nu mi-am dat seama ce este. Deci mi-am curățat diffuserul și nu am înțeles ce este. Diferența am făcut-o în momentul în care mi-am comandat uleiurile de la doTERRA și am început să le utilizez și am remarcat că îmi rămâne diffuserul curat. Da. Nu sunt resturi colorate în diffuser. Îmi rămâne câțiva stropi de apă, dar apa aceea este curată. Da, da. În utilizarea celorlalte uleiuri rămâneau urme grase. Deci urme de ulei. Da, e normal. În diffuser. Da. Bun. Daciana, îți mulțumesc foarte, foarte mult că ai fost astăzi alături de mine. Monica, îți mulțumim și ție. Și sperăm că informațiile noastre v-au fost de ajutor și să vă fie de ajutor, să vă ajute să vă ghidați în perioada următoare. Și haideți să fim responsabili și să acționăm informat. În momentul în care dorești să achiziționezi ceva, nu face rabat de la calitate în ceea ce înseamnă parte de sănătate. V-am pupat, dragii mei, și vă doresc un weekend absolut minunat. Mulțumim de informații, fetelor.